Producătorii francezi de automobile mereu au oferit mașini interesante în clasa subcompactă. La fel s-a întâmplat și în cazul lui Peugeot 207. Automobilul și-a făcut debutul la Salonul Auto de la Geneva și venea astfel să înlocuiască modelul 206. De altfel, dacă nu ești ceva mai atent, cu greu poți realiza la o primă vedere care este 206 și care este 207. Într-o mare măsură, aceste automobile par aceeași mașină, dar nu este chiar așa. Modelul 207 avea să fie pus în fabricație în anul 2006 și va fi fabricat până în 2014, când avea să fie înlocuit de mai noul 208. Mașina a fost asamblată în multiple locații din Europa, în Franța, la Poissy, la Madrid în Spania și chiar mai aproape de noi, la Târnovo în Slovacia. Aceasta a avut o varietate de caroserii, hatchback cu 3 sau 5 uși, coupe, cabriolet și chiar station wagon. Așadar, clientela a avut de unde să aleagă. Specific pentru acest tip de automobil s-a folosit o formulă devenită clasică și anume motorul transversal în față și tracțiune pe punte anterioară. Acest lucru a ținut prețurile jos, la fel și complexitatea de construcție și a oferit mașinilor spațiu interior suficient și o ținută de drum bună, cu tendințe de subvirare, lucru apreciat de clienții de astfel de automobile. Pe partea de motorizare, Peugeot 207 a venit atât cu motoare pe benzină, cât și diesel. Motoarele folosite au avut cilindrei de 1,4 și 1,6 litri, atât pentru versiunile pe benzină, cât și diesel. În oferta de motoare, versiunile de 1,4 au avut 2 sau 4 supape per cilindru, iar versiunile de 1,6 cm3 au fost fabricate doar în configurația vânchiuloasă cu 4 supape pentru fiecare cilindru. Și ca oferta să fie completă, au existat și motorizări ce au beneficiat de sisteme de variație a deschiderii supapelor, versiunea VTI, dar și o versiune de motor ce a beneficiat de aportul unui turbocompresor. Astfel a existat chiar și o versiune turbo, nu numai motoare aspirate. Paleta de putere, așadar, a fost una extinsă, pornind de la 75 de cai putere și a mers până la valoarea de 174 de cai putere pentru motorul turbo. În ceea ce privește oferta diesel, aici au fost utilizate motoarele DV4 și DV6, produse în colaborare cu cei de la Ford. Dacă oferta de motoare a fost așa de generoasă, era normal la fel să se întâmple și în cazul transmisiilor montate pe aceste mașini. Astfel au fost puse la dispoziție atât cutii de viteze cu 5 și 6 rapoarte manuale, cât și semi-automatice și automate cu 4 și respectiv 5 viteze. Așadar, o ofertă foarte largă. Dacă formula tehnică pentru motor și transmisie a fost una relativ larg utilizată, la fel s-a întâmplat și în cazul suspensiei, care a păstrat același concept. Astfel, pentru față a fost folosită o suspensie independentă de tip McPherson cu arcuri elicoidale și bară de torsiune, iar pe spate una de tip semi-independent cu arcuri, așadar simplu și fără artificii inutile din punct de vedere ingineresc. La fel s-a procedat și în cazul sistemului de frânare, unde mașina a primit funcție de motorizare, fie discuri ventilate și tamburi, fie un tren complet de discuri pentru versiunile cu motorizări mai sportive. Mașina a avut de asemenea aprecieri și în zona de motorsport, fiind o ofertă interesantă pentru alergătorii competițiilor rutiere gen raliu. În acest sens, Peugeot a pus la dispoziție chiar și o versiune numită 207 Air Cup, ce avea un motor cu cilindrei mărite până la 2 litri și care dezvolta numai puțin de 280 de cai. Așadar, precum se vede, Peugeot 207 a servit atât clientela entry-level, cât și pe cea superioară și de sport, arătând încă o dată importanța producătorilor francezi pe piața automobilului din Europa.